Du-te și spală vasele. Le-am spălat ieri eu. Spală-le tu. Du-te și spală vasele, că eu mă dau cojă. Am treabă, spală-le tu, că eu tot timpul le spăl. Eu le spăl în fiecare zi. Cum le spăl, mă, în fiecare zi? Că eu le spăl zilnic. Păi eu le spăl în fiecare zi, du-te acum și spală vasele și mai fă figuri. Vrei să încercăm? Da! Crezi tu că ai tu șansa să te cerți cu mine? Ca de fiecare dată. Vrei să ne certăm? Tu știi ce înseamnă asta? Da, bă? Știu ce înseamnă. Hai să ne certăm! Doamnelor și domnilor, aplauze pentru concurenții din această seară! Anisia! Mulțumesc! Serghei! Începe prima rundă, Serghei! Aplauze, vă rog, pentru ea că s-o... îmbrăcat cum obișnuiește să îmbrace, în galben reflectorizant, ca să vadă toți stiliștii. Ești atât de curvar încât ți-ai cumpărat saltea fără memorii doar ca să nu te dea de gol că mă înșel. Ești așa de amuzant că râd la glumele tale doar dacă avem musafiri. Ok, ok, bună. Am vrut să fac o glumă despre p***a ta, dar am renunțat pentru că mi-am dat seama că gluma ieșea prea scurtă. Nu vreau să spun că ești proastă, dar la spălătorie ai mers și ai cerut clătite, pentru că pe anunțul lor scria, hainele poate fi și clătite. A, atâta poți? Nu vreau să zic că ești frigidă, dar mai bine frigiderul. Ești așa de cățeacă prima oară când te-a văzut un chinez, a vrut să te mănânce. Ești atât de leneș încât prima ta prietenă ți-ai luat-o deja gata căsătorită cu doi copii și la vârsta a doua. Adică mătă. Alo, alo, fără mami, că de-asta pot zic și eu. Ei. Cu toate că nu faci niciodată sport, porți numai Nike. Adică n-ai cash, n-ai card, n-ai cap, n-ai coaie. Ești atât de cocălar încât dacă te sperii și vrei să scuipi în sân, scuipi cu tot cu seminții. Da, bun. Ești așa zgârcit că nici nu îmi dai. Pentru că nici la mă meriți. Nu zic că ești bețivă, dar semeni foarte mult cu Sahara. Ești un mediu ostil, uscat și n-ai mai văzut apă de 10 ani. Nu zic că te-ai îngrășat, dar ai devenit mult mai mult decât mi-am dorit vreodată. Ești așa de paranoic că ai văzut o poză cu tine nemachiat în telefonul meu și ai întrebat, dar cine-i curva asta? Deci ești atât de țăran moldovean, că până la mine nu știi că există sex cu consimțământ. Ești așa de scundă că te legi la șiretul din picioare. Aș vrea să mă cert cu tine, dar nu mă cobor la nivelul tău. Acesta a fost battle-ul și acum juriul deliberează. Câștigătoarea acestei serii, Anisia! Yeah! Super! Serios, vă plăcu mai mult? Vaselelelelele, ai să spun vasele, fraierulelele, vaselelelelele. Bravo, bine, ok. Cam ia-și p***a să-mi bag. Ești așa de cocalar că atunci când scuip și în sân scuip semințe. Da, într-adevăr, a fost bun, a fost bun. Asta o fac eu data viitoare, mai bine. Mă tăi atât de plin măta, fără măta, că n-aveam voie cu măta.